Bună! Vreau să vă prezint două cărți care le-am primit de probabil de vreo o lună jumate, cam așa. Uh, Le-a adus-o fetița mea scumpă, că de fapt nu e fetița mea, dar e fetița mea, din România. Și am citit, una am terminat-o deja, prima se numește, da, vă arăt după ce vă spun partea asta care e în mână la mine. Deci, acum citesc, am început-o aseară, cartea aceasta se numește Starețul Tadei de la Vitovnița. Cum îți sunt gândurile, așa-ți este și viața. E o carte foarte frumoasă. Am ajuns doar la pagina 45. Și vreau să vă citesc un pic despre gânduri, da. Și vă spun de la un capitol, atunci când ne rugăm pentru cineva, luăm chinul lui asupra noastră. Așa spune starețul Tadei. Și așa îi. Acum hai să vedem ce ne spune aici. E chiar o mică porțiune, chiar la finalul. Vedeți că eu mai îmi sublinez cu roșu. Ne zice așa. Pe creștinii care veneau în Vitovnița, Vitovnița, mănăstirea Vitovnița din Serbia, pe lângă capitala Belgrad, cap acolo, pe lângă Belgrad, cred că. Și zice, pe creștinii care veneau în Vitovnița îi povățea neobosit într-o adevărul uitat și trecut cu vederea în vremea noastră, al experienței de veacuri a bisericii, că omul este ființă cu putere cugetătoare, că cele mai multe gânduri care îl chinuie pe om din lăuntrul său nu sunt deloc ale sale. Nu sunt deloc ale sale, ci sunt de la diavol. Că omul are libertate și putere de la Dumnezeu să alunge orice gând îndemn. Apoi că de gândurile cu care se îndeletnicește omul în cugetul și în inima sa, depinde întru totul viața omului. Așa-i. Căci gândurile sunt puteri care din minte pătrund toată ființa omenească și hotărăsc starea lui. Totul aici pe pământ, tot ce este bun, dar și tot ce este rău, totul izvorăște din gânduri. Cum ne sunt gândurile cu care ne îndeletnicim, așa ne este și viața. Dacă gândurile noastre sunt pierzătoare, atunci nu avem nici pace, nici liniște. Dacă gândurile noastre sunt pașnice, blânde, smerite, liniștite și întru noi este pace. Asta se răsfrânge din noi și înrăurește sistemul nervos al fiecărui ființe, fie cugetătoare, fie animale, fie plante. Noi suntem un astfel de aparat cugetător care emite dintr-un sine gândurile prin care înrăurim toate ființele cugetătoare, lumea animalelor și a plantelor. Și toți așteaptă de la noi pace, mângâiere, dragoste, atenție și respect. Aici se termină. Tare, tare mi-a plăcut. Și am mai citit și în alte cărți ale mele care le am aici în casă. Și așa îi. Gândul te face să acționezi, dar depinde ce gând alegi ca să acționezi. Sincer, am pe duhovnicul meu de aici, părintele Filip, la care este duhovnicul meu, și la el merg și mă spovedesc. Și câteodată zic, acum zic, părinte, zic, sincer, n-am furat, n-am bătut, n-am făcut aia, dar îs niște gânduri care mă macină. Și zice, Nicoleta, foarte bine, trebuie să le spui preotului. Și așa că i-am spus ce gânduri mă macină.
Și îmi spunea și pe mine la fel. Dar mulțumește lui Dumnezeu, inclusiv pentru gânduri, și vei vedea cum vor fugi de la tine. Și iară să zici, Doamne, miluiește. Foarte mult mi-a plăcut. Deci, cele mai multe gânduri care îl chinuie pe om din lăuntrul său nu sunt deloc ale sale, ci sunt de la diavol. Că omul are libertate și puterea de la Dumnezeu să alunge orice gând îndemn. Apoi că de gândurile cu care se îndeletnicește omul în cugetul și în inima sa, depinde întru totul viața omului, căci gândurile sunt puteri, care din minte pătrund toată ființa omenească și hotărăsc starea lui. Așa-i. Totul aici pe pământ, tot ce este bun, dar și tot ce este rău, totul izvorăște din gânduri. Cum ne sunt gândurile cu care ne îndeletnicim, așa ne este și viața. Dacă gândurile noastre sunt pierzătoare, atunci nu avem nici pace, nici liniște. Dacă gândurile noastre sunt pașnice, blânde, smerite, liniștite, și într-un noi este pace. Și așa că v-am zis de cartea aceasta, da, hai să-mi pun semnul de carte unde am ajuns. Acum iară, nu eu, ci Domnul, și asta e foarte faină. Am citit doar primul paragraf. Că oamenii veneau și le asaltau pe stareț și nu eu, ci Domnul. Și acum vă mai spun prima carte care e foarte faină și o să, la un moment dat o să vă citesc tot așa un capitol. E grea, se numește Nesfinții Sfinți. Arhimandritul Tihon. Ruși. Monahi ruși. Călugări ruși. E extraordinar. E extraordinară. E foarte, foarte faină. Într-o zi o să vă citesc și un capitol din ea, care mi-a plăcut așa de mult. E despre un sfârșit creștinesc. Despre un sfârșit creștinesc. Deci, mi-am lăsat aici semnul și am scris pe el niciodată să nu le ia nimeni de aici semnul ăsta, pentru că e bun capitolul și foarte multe ne învață. Deci doar, să văd câte, 5 pagini. 5 pagini mari. Așa că și asta carte vă recomand. Cine o recomandat-o? Părintele Calistrat. Când am ascultat și o recomandat-o și chiar prietena mea, adică scumpa mea fetiță a fost în țară și mi le-a adus. Astea este două. Asta Părintele Calistrat o comandat-o. Și asta nu mai țin minte, Doamne, că nu am cum să țin minte așa multe. Vă mulțumesc și vă doresc un post binecuvântat, fără gânduri, dar nu avem ce face, gândurile vor veni. Depinde de noi ce ținem în mintea noastră. Și așa că ne vedem mâine. Mâine am să citesc, așa cred că mâine am să citesc capitolul care am zis. O zi binecuvântată, pa!